comod? Bună seara, bună seara. Era foarte răpare în sală și acum nu mai zic că sunteți așa mulți și dormiți. Credeți în motiv? Pentru ce? Spune-ne atât de ce mă ușură, n-o știu. Înseamnă că începem cu întrebările. Ne vedeam cu Lesia primul nostru master pe care l-am dus împreună. Doamne, ce emoție aveam în Lesia. Unghiile ei a doua zi nu mai erau. O dau de gol, dar de ce avea emoții? Pentru că vrea ca tot să iasă bine. Exact pentru asta veniți și voi. Am să încep cu un slogan. Mihai începe lecțiile online. Toate camerele sunt lecții, sunt evenimente, da? Sunt foarte mostrele care vor scapi cu mușteți noi. Știți, a fost o reclamă la Nike. Era un slogan sunat în următor. Nu există linia de final. Iată cât timp suntem vii, cât timp încă respirăm, pe timpul când ne putem mișca, trebuie să fie asta deviza noastră, cred eu, că nu există linie de final. Întotdeauna există noi provocări, există noi targeturi pe care ne fie, noi scopuri pe care noi singuri ne le punem și ele trebuie să fie tot timpul în creștere. Așa este normal că tare, oamenii cât timp. Sunt tot vor să evoluezi tot și mai mult și mai mult. Pentru asta și voi veniți în fiecare miercuri la masterclass-urile noastre, pentru asta veniți la întrevederi cu mentorii voștri, pentru a vă ridica potențialul. Ați auzit, probabil, toți știm că toți oamenii de știință au demonstrat că noi folosim doar 10% din potențialul nostru, da? Din potențialul creierului nostru. Vă dați seama asta că și cum noi avem 100 de hectare, dar folosim numai 10. Cum să facem ca să folosim și acele 90% din potențialul? Dați seama cât diminuat asta este, dacă noi am putea să folosim 20-30. Sau încă și mai mult. Nu știu când o să ajungem să folosim 100, dar ideea este că dacă lucrăm și ne cortăm, să zicem așa, orice mușchi, dacă e când doare, atunci el crește. Da? Și așa, exact așa se întâmplă și cu creierul. Atunci când îl punem la treabă și ne forțăm și nimic nu se dă ușor, ceea ce este bun nu se dă ușor. Mai spunea cineva că nimic nu lucrează, din engleză sună mai ușor, mai bine. Nothing works until you work it. Adică, da, nimic nu lucrează dacă tu nu lucrezi. Dar vreau să vă dau azi niște puncturi. Cum să facem? Deci voi sunteți aici cu scopul de a vă crește potențialul. Așa? Vreți ca creierul vostru să lucreze mai bine, să tranzacționeze mai efectiv și să vă măriți profiturile și să creșteți la un alt nivel. Iată, pentru asta sunteți săptămânal și în general sunteți în domeniul ăsta pentru a vă crește potențialul. Hai să zicem așa, eu să vă dau niște idei. Haideți să nu ne focusăm mult pe mai multă muncă. Mai mult și mai mult și mai multă muncă pentru a crește potențialul nostru sau rezultatele. Trebuie să ne focusăm pe ceea ce funcționează. Să ne gândim, da? Deci ce lucrează sau ce funcționează. Gândiți-vă la activitatea voastră, una, activitatea pe care o faceți sau lucru care este. Și acum gândiți-vă, sau mai multe activități, de fapt, nu, că nu aveți, majoritatea dintre voi nu aveți doar una, aveți mai multe activități. Iată, gândiți-vă la ele, enumerați-le. Și gândiți-vă ce vă place, ce vă aduce satisfacție. Aici, prima, chiar la asta vă ajută în momentul la satisfacție. Și ce vă aduce recompensă? Sau bani? Și focusați-vă pe ceea ce vă pare mai important. Și eliminați fașii curățenie în ceea ce vă încurcă. Pentru că nu trebuie să ne adăugăm 1 milion de task-uri în ziua noastră și 1 milion de treburi, să ne încărcăm și să ne pierdem energia pe ceea ce nu funcționează pozitiv pentru rezultatul nostru. Pentru că noi vrem ca tot timpul rezultatele să crească, dar ne ocupăm ziua și timpul cu tot felul de gunoaie, cu lucruri care ne suntem în bine. Iată, faceți curățenie, pentru că noi în creier avem multe idei care le-am acumulat pe parcurs și le-am acceptat ca fiind corecte. Nu trebuie să fac asta, trebuie să fac asta, trebuie să fac asta. Le-am acceptat ca corecte și ne străduim tot timpul să le îndeplinim și să mergem după ideile astea. Dar poate ele nu ne încurcă.
Trebuie pur și simplu să ne oprim și să ne gândim ce putem noi să eliminăm de acolo, ce putem scoate, ce aici ne încurcă și să adăugăm ceva ce ne aduce nouă mai multă valoare. Asta e una. A doua, hai să nu ne mai gândim că dar oare pot? Sunt foarte mulți oameni să gândesc de ei, dar pot? Să mai zic ceva mai rău, care spun că nu pot. Acolo, în general, care din start afirmă că nu pot. Acolo, în general, e grav. Dar să ne gândim la ce, cum pot eu să fac asta. Deci nu ne mai gândim pot, dar cum pot. Pentru că atunci când ne gândim doar pot, asta automat aduce neîncredere. Dar neîncredere în sine. Și tu automat ne punem singur niște limite. Ei, dar din cauza asta nu se pot, dar ei, dar e prea mare, dar e prea înalt, dar n-as pot sar. De automat ne face să ne gândim că n-as pot, căutăm momentele negative mai bine. Dacă ne întrebăm cum pot, aici rămâne loc de soluții, de a căuta soluții. Dar automat când spunem cum, căutăm soluții. Căutăm oarecare ieșiri din situațiile care sunt. Că vreau, ei știți toți ideea, da? Vreau, pot și am să fac. Iată, vreau să fac așa, cum eu pot să fac asta. Și astăzi, de colegii mei, domnul Olesie și cu domnul Andrei, pentru asta și s-au pregătit și au ales o temă așa interesantă și cred că voi, pe mulți, v-a interesat. Asta este, mă bucur, asta înseamnă că oamenii vor. Deja primul pas este. Acum, cum ei pot să facă asta ca să ajungă la un alt nivel, da? Toți vă doriți să creșteți nivelul conturilor voastre, să le măriți, să ajungeți la un statut nou, pentru care să vă ofere libertate, să vă ofere mai mult timp liber, să vă ofere mai multe libertate și în tranzacționare, pentru că un cont mic e ca cum stă unul la prăpastie și dar s-a bat vântul și cade în prăpastie, cât mai departe ești de limită, de zero, cu atât mai ușor și cu atât mai liber stația ta pe caz, mai te odihnești, mai pășești înainte, deja e mult mai ușor când ești mai departe de limita de ziua. De asta, dacă conturile sunt mai mari, asta înseamnă multă siguranță. Corect? Și mai multă liniște pentru credere. Și respectiv mai multă credere. Așa că eu vă doresc să fiți deschiși astăzi și soluțiile care le vor da colegii mei, ele sunt practice, clare și pot fi aplicate pentru a vă crește conturile. Dar deja dacă o să le aplicați, asta depinde doar de voi, de fiecare parte. Și de respectiv, dacă o să fie rezultat, sau dacă o să fie acțiune, o să fie și rezultat, ar fi zis. Așa că vă doresc să aveți urechi de auzit și ochi de văzut și spor la muncă. Aveți și de lucru. Nu ieșiți la nouă pe data trecută. Să spunem de fiecare dată să ne încadrăm doar într-o oră 30. Aha. Le spuneți când e vremea. Hai, terminați, păcați tabla. Da, spor la muncă și seara până. Să înțelegem că sunt mulți doritori de a ajunge la un alt nivel. Ești la mulți preță. Poftea? Ești la mulți preță. Mai sunt și afară care vin la seansul 2, da? E anoral, așa că nu care zăgeam. Poftem? Anoul care zăgeam. Eu cred că arteața valutară de 24 de 25 de luni vine. Da. Duminica tot. Poftem? Duminica tot. Pregătim săptămâna. Nu ok. Deci să înțeleg toți voi. Să fie la un alt nivel. Da. Sau ați venit că... Hai să vedem și mai vorbesc cu asta. Da, spuneam spre asta. Ce face? N-ați venit din plictiseală, dar din curiozitate, din dorință. Aveți vectorul îndreptat și mergeți și încercați să vă agățați de orice informație utilă care m-ar trage spre, m-ar împinge spre scopul care l-am. Așa vedeți sau nu? Asta este bine. Ok. Ce am spus că discutăm astăzi? Statutul VIP. Very important. Te vorbești. Plate, nu e o problemă. Trecem. Păi asta e. N-am spus care VIP. Doamne, să ajungi. Ce înseamnă, în general, statutul VIP? Da? Excluzând anturajul în care suntem, în care activăm.
Ce înseamnă statut VIP? Cei aleși. Poftim? În fel de cei aleși. Cei aleși. Așa de... Numai nu toți odată, că nu o să înțelegi. Persoana care ajungi la moment când îți permiți mai mult ca de fel cum acum ai început. De fel de la în contă. De 100 și de 10. Facem, dar excludem situația noastră. Privilegii sau persoane privilegiate. Privilegii, persoane privilegiate. Mai multe oportunități. Mai multe oportunități. Ești mai special. Nu, în sens psihologic, am de, că eu îți vin. Mai multă libertate. Haideți că mergem în trebuie. Oportunități, libertate, statut special. Ce-a spus? Într-o oră jumătate ajungem și mai repede ajungem. Atenție specială. Atenție specială, da? Dacă tot bine, atenție specială. Dacă îți fiu într-un restaurant și am să mă duc în zonă VIP, respectiv o să am o deservire aparte, corect? O să, cum a spus... Confort. Da, un alt confort. Cum a spus dumneavoastră, o atenție specială. Asta ce înseamnă? Că nu știu, o să fie altceva? Nu tot restaurant o să fie? O să vedeți cheltuieli mai mari. O satisfacție și o atitudine mai frumoasă față de tine. Ca client al restaurantului. Ai prioritate în a fi, dacă vă mai numai, în a fi deservit, în a fi, adică, în a-ți acorda atenție, dar spuneam, la cerințele, dorințele tale. Ce înseamnă dacă eu am să călătoresc cu avionul în business class? Castrăm cortina în spate cu avionul. Da. Ok, să ai careva privilegii mai mari, ai niște pachete adiționale, o atenție în plus la personal care te servește. Ai un confort, ai un confort. Da, da. Scamă, stai să nu. Dar tot în avion zboi. Tot în avion zboi. Da, ajungi al doilea pe pilot. Condiții mai bune. Ajungi al doilea după pilot. În avion câte persoane sunt? 100 și nu știu cât, și până stai la coadă. După fiecare, până îți treci controlul din pașa parte, și dacă mai ești cu doi copii, care pun pe lângă tine. Dar tot cu avion zbori. Păi când cază mă putem de avion zbori. În șase. Asta e vizită. Ok. La stadion, la un meci de fotbal, ce înseamnă zona VIP? Hai, vedere mai bună. Ideea am înțeles. Aici este ceva special. Statutul VIP. De ce aș fi vrut eu să fiu VIP? Fără VIP nu pot. Ce mi-ar oferi mini VIP? Ce m-ar ajuta pe mini VIP? Asta deja am tranzacționat. Păi da, deja m-am gândit. La fotbal, cum să mă ajutare? Aceeași călătoare să nu mărești, aceeași comisioane să mărești. Adică... Nu trebuie libertate viață. Când ești libertate la conturi, fără stres. Nu joci, joci cu lacrimi. Nu, piața, capitală. Încă o dată. Șansă să-ți dăm mai mult. Poți să-mi ajungi niște instrumente, adică... Deci, anterior, când am pus prima întrebare, ce înseamnă în general, Siguranță. Deci toate chestiile astea, de fapt, sunt foarte și foarte apropiate de situația noastră, de tranzacționare. Care noi așa de tare am fi vrut o libertate în tranzacționare, de-aia că te gândești că dacă să mă ales,
Apoi s-ar putea să am întrebări, dădeam o să-l închid și asta este, da? Fiindcă n-am libertate asta, fiindcă nu-mi permite depozit. Cum a dat și exemplul doamnă Olga, când eu sunt aproape de bărbastri și tare să mă manifest nu prea pot. Dar când ești departe, de bărbastri, deja e altă situație, da? Ai spus oportunități noi. Viața devine mai accesibilă. Cu siguranță din startul acolo întrebare, așa cum nu e accesibil? Nu poți tranzacționez? Altul nivel. Unul e când îți mă duc la magazin cu 1000 de lei la market. Și altul când îți mă duc cu 10.000 de lei la market. Este sau nu? Cu 1000 de lei când îți într-un magazin, îți mă gândesc dacă îmi trebuie asta. Și asta dă-mi testiu și mie necesar. Dacă o să mai rămâi, poate să mai iau câte ceva. Sau ia că îmi place treaba asta, dar spune dacă nu e să mergem, pentru de restul sau nu o să mergem. Dar dacă am să intru, cu 10.000 de lei, sau în general cu card VIP, dacă tot vorbim de VIP, da? Vreau asta, vreau și asta, vreau și asta, vreau și asta, și asta, tu poți și așa. Și pantofi și drăjderii și rochii. Ai libertate. Eu cu un depozit de 10.000 nu prea să mă gândesc la NASDAQ. Sau sunt și iubitori de senzații tari. Sau sunt sau nu sunt? Sunt, da? Ies cu ochi. Dar de ce sticlez cu ochi? E fur, dar nu pot. Fiindcă stau pe mașină de prăpastie. Da. Dacă un curent de aer mai mare, da? Un impuls mai mare prin NASDAQ și apar dureri de cap. Și trecem prin ciclul emoțional. Este foarte... Acum nu trebuie să facem... adică este așa idee ca золотая середина, dar nu trebuie să facem... să ne aruncăm în extrema cealaltă. Că dacă-s VIP, înseamnă că eu n-am limite. Dar cum a spus și domnul în cauză, chiar dacă sunt avion în sectorul VIP, avionul oricum poate scade. Da? Adică nu trebuie să tratăm lucrurile. Gata, dacă am contul VIP, nu mai am. Deci tot ce am învățat la lecții nu mai are valoare, fiindcă eu sunt VIP. Nu, oricum, noi știm de volum care trebuie să-l acordăm după depozit. Noi știm de risc și mai nimic. Dar el niciodată nu lipsește. Haideți să vedem, să ne amintim. Cu siguranță știți, dar să vedem ce înseamnă VIP la noi, în cauza noastră. Spune VIP, cashback. Cărcioare se poate procente de vreo și când fac 10 dolari, da? La fiecare zi. Și totodată... Bonus la depozit. Poftim? Bonus la depozit. Bonus la depozit? Da. Vreau și o procentă la VIP Gold, 60 la VIP Gold. Este procentul anual. Deci procentul anual. Anual este egal cu 48%. Adică 4% lunar. Da, dar colegul nostru a spus că 4%. 5%? Nu e la fel tot. Platinum. Evident, VIP simplu, VIP Gold. Și este VIP Platinum. Noi ne amintim că voi știți unde trebuie să ajungeți, să vă puneți un alt target, un alt scop care trebuie să-l atingeți. Pentru că dacă nu vă puneți un target mai înalt, se pierde interesul. Deci aici noi avem cashback, de cât? 10 dolari. 10 dolari la fiecare lot. Așa, la VIP Platinum, ce avem mai mult? Cashback-ul. Cum? 5 dolari din fiecare lot. Precis? Să ajungi la 100, da? Este la fel 10 dolari la fiecare lot, doar că deja procentul anual este egal cu 60. Am uitat de când a trebuit. De mult aș suntem la Platinum și de-a mult mai mult. Deci, la Platinum. La Platinum. Asta pe gem am uitat. Aha, și pe demo primiți comisioane. Super! Atunci sunt blocher care trebuie. Deci, altă întrebare.
ce pot să fac eu ca să ajung VIP? Cum? Aha, adică dacă eu am să merg pe o mașină sovietică și am să merg cu 180 de km la oră, într-o bună zi, transform în Mercedes. Deci nu să transacționez mai mult, dar mai întâi ce a spus doamna Olga la început. Deci trebuie să mă gândesc, nu să măresc orele de muncă, dar să mă axez pe ceea ce mi-aduce profit și satisfacție. Iată așa și cu tranzacționare. Eu nu tranzacționez pe toate instrumentele, că instrumente sunt multe, dar tranzacționăm pe ce ne aduce într-adevăr profit mie, după risc și money management, totul să fie corect și însă să fie bine totul făcut, că într-adevăr să fac profit din ceea ce noi facem. Deci facem un fel următor. Deci eu o să dau mai multe soluții ca noi să, cum noi putem să ajungem VIP. Și eu o să dau pe lângă soluțiile respective, o să dau strategii de tranzacționare, dar voi să atingeți mai repede scopul dat. Deci, prima modalitate, că eu să ajung VIP, prima modalitate, de tot. Notăm. Luați buletinul, veniți la Double K, să deschideți un cabinet personal, faceți suplinire cu 100.000 și sunteți VIP. Asta este cea mai simplă modalitate. Deci, suplinirea. Ați notat, da? Suplinirea. Trebuie să trec pe Chișinău ca să-mi spui asta, da? Eu n-am știut. Deci 100.000 și din start eu am statutul VIP. Și evitem... Care ușor nu-mi interesat. Putem? Care ușor nu-mi interesat. Care ușor, ok, bun. Mergem pe alta, dacă nu vă interesat. Deci a doua metodă, este startul așa cum de regulă voi îl porniți. De obicei, la noi, la companie, sunt persoane care încep să transacționeze cu depozit mai mic, 15, 20, 25, 50, care cât. Asta este strict individual la fiecare trader în parte. Deci, indiferent de situație, trader, presupunem, a început să transacționeze cu depozit obișnuit, a luat parteneriat, în cazul dat, el are deja un depozit de 40.000, ca banii care s-au oferit din parteneriat să devie banii propria traderului, ce trebuie să facă? Numărul de loturi. Și cred că asta o mare parte din trader îi sperie. Doamne, când ați face acele 1100 de loturi, da? Sau nu vă sperie loturi? Nu vă sperie, da? Deci, în urmă, după ce se deblochează acest parteneriat, de regulă el se deblochează în 5-6 luni, 7 luni de zile, presupunem se face un profit de cât aproximativ? Ha! Nu ies, dar e gata. Deci sunt terminat într-o oră, 30 ne-am încadrat și am plecat. Deci în cazul dat, plus aproximativ, el se deblochează parteneriatul în 6-7 luni de zile, la sfârșit, peste 6-7 luni de zile, ce depozit putem să avem? 7-10-10, mai des, așa, sunt direcțiunea mea. După risc și money management. Da, 10% depozit, așa e. Ok, aproximativ. 10.000, am avut un plan de zile făcut și a început în 44.000 cu 10.000. A, ați făcut deja? Da, adică cu 20.000 mă gândesc undeva cu 80. Bine, 80.000. Deci s-au deblocat banii respectiv, dar până s-au deblocat parteneriatul respectiv, am ajuns la depozitul, da, dar încă nu intră în categorie de VIP. Ce putem să facem în cazul nostru, în acest caz? Deci eu iarăși am posibilitatea să mai cer încă o dată parteneriat la depozitul pe care eu îl am și deja o să am un depozit de 160.000. Și aici încă o întrebare. Eu să fiu VIP? Nu. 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 Când eu să fiu VIP? La 6 luni. Nu. Nu. Stați un pic, las că eu înțeleg. Gluma? După ce o să avem 100.000 la roșu. Și deblocăm... Adică pe lângă faptul, iar cei care mi s-au oferit... Cei ce ne oferă parteneriatul, parteneriatul 80.000, trebuie să fie 100.000 fix. Dar e cu mult mai ușor, adică noi ca să ajungem VIP, cât ne trebuie să avem? Încă 20.000. Deci dacă eu fac încă profit 20.000, deja eu în statutul VIP și eu încep să primesc comisioanele ca pentru VIP.
Dar cu mult este mai ușor să faci profit 20.000, adică la depozitul de 160.000, aproape într-o lună eu fac ăștia 20.000. Dar dacă transacționez mai departe cu 80.000, iarăși o să fac 10% pe lună, asta cât o să fie 8.000 de dolari. Deci cu mult mai ușor să faci profit, e mai liber. Să faci profit la un depozit de 160.000 de dolari. Deci asta și am făcut profitul respectiv, deja eu intră în categoria VIP. VIP. Și primim comisioanele. Ideea că în cazul când iau a doua oară parteneriat, eu poate încă nu sunt în statutul VIP ca să primesc acele comisioane. Dar în schimb eu am acea libertate deja în tranzacționare, am un cont mult mai mare deja. M-am îndepărtat de prăpastie cu mult și cu mult mai mare din stat. Și am acea libertate și oportunitate și ce am discutat noi adineam. Așa. Este? Care din aceste două s-a potrivit? Două. Două. Mergem mai departe sau ne oprim la două? Haideți să facem Dar de ce ne puneți bariere? Noi poate avem încă și mai mult modalități. Nu bariere, după trei, mergem și la patra. Mergem până la urmă. Așa, a treia metodă, este acea situație. Presupunem trader începe să tranzacționeze cu un depozit mai mic, adică 20.000. La fel are cele 40.000 de dolari profit. Am dat peste 500, când mare parte toți au privit, CAC, pe NASDAQ, pe voi nu înțelegeți că instrumentele sunt agresive și cu cât instrumentul este mai agresiv, el totodată este și mai profitabil, dar totodată este și riscant. Și voi asta nu vreți să înțelegeți sau auziți. Sunt și așa gen de situații, deci traderul intră cu fiecare asigurare și el pe prima lună practic își dublează depozitul său. Adică faci profit plus 40.000. 40.000 de dolari, eu faci profit pe piață. În acel timp, el loturile care deja le are numărate loturi și cum îi se pare foarte mult, să facă loturile respective. Deci aici este o altă modalitate. Presupunem din acele 1.800 de loturi, s-au îndeplinit un număr mic. 20, 30, 50. Și ei, dacă n-am să fac eu loturile, sunt și așa gen de trader, de asta și spunem. Deci s-au îndeplinit doar 20 de loturi, restul mai sunt încă de îndeplinit. Aici este o altă modalitate. Deci, se lasă depozitul inițial. Profitul respectiv care se face pe piață, el se mută pe un alt account, adică ăștia 40.000 profit, se mută pe un alt account și la profitul dat, se mai cere încă un parteneriat, încă 40.000. Deci se primesc deja două depozite. Unul rămâne acesta și unul rămâne de 80.000. Deci aici eu fac numărul de loturi, fie în cazul respectiv, facem numărul de loturi. Vreți cu asigurare, înseamnă că este nevoie să faceți încă minim 50% reinvestiție ca să beneficiați încă o dată de asigurare. Și deja, dacă voi mai beneficiați încă o dată de asigurare, voi aveți iarăși posibilitatea să faceți, să dublați profitul respectiv. De da? Care este? Haideți. Vreau doar să spun pentru ce două loturi, pentru ce să le divizez. Ideea care e? Că deodată mi se dublează suma. Pe care cont eu n-am să dacă o să fie și posibilitatea de a reinvesti și de a-l asigura contul. Asta o să fie un plus și mai mare pentru mine. Fiindcă eu contul ăsta, ca să-l am cu ideea de a face loturi, contul ăsta eu am să tranzacționez obișnuit, pierd profit, normal, după risc și money match. În momentul în care loturile eu tot am să le fac după riscul și money management la depozitul care îl gestionez. În momentul în care eu s-am asigurat contul, eu deja am scot să măresc un pic riscurile, doar că eu n-am să am scopul de a face profit pe acest cont. Eu am scopul de a face loturi ca să-mi deblochez toată suma. Ca ulterior să vedem ce facem. Eu nu am văzut la momentul ăsta. Noi de obicei de aia ajunge cu contul 20-20 cu problemele pe double head, da? Automat când se scoate, mai ești 40.000 pentru contul fel la 8. El nu se scoate, dar se face transfer. Da, dar nu se anulează... Ideea care este? Eu nu transfer, eu investi, banii investiți, eu nu îmi la ei. Eu doar profitul și eu nu-i extrag. Eu doar îi mut pe un alt account. Care este la fel scris pe mine. Pentru că, iată, persoana.
Păi dar chiar și că extrage, doar e posibil, eu extrag strict profitul meu. La Doublehead? După 6 luni, deci după ce aș făcut, cel puțin jumătate de lună. Este? Mergem mai departe? Deci aici noi îndeplinim numărul de loturi. Aici scopul depozitului, da, scopul. Scop pentru profit, pentru profit, după risc și money management, risc și money management, aici acest depozit, scopul depozitului este pentru loturi, pentru îndeplinirea loturilor, pentru efectuarea loturilor. Deci cât mai repede de fapt numărul respectiv de loturi și aici eu o să vă învăț tranzacțiile să le închidem aproape în zero sau un profit două puncte. Și o să facem calcul și o să vedeți unde se poate de ajuns pe cele două puncte, dar la fel după risk și money management. Risk și money management. Asta este a treia modalitate. Cum eu pot să ajung? După ce am îndeplinit numărul dat de loturi aici, tot ce am în depozitul dat, eu mut pe acest depozit, care eu am mai făcut și profit. Și pe total, când o să calculăm, o să vedeți că deja aici o să ajungem peste un depozit, peste 200.000 de dolari. Deci, da, eu deja aici statut VIP și primesc toate comisioanele. Și deja cu un astfel de depozit, restul de loturi, ca și nimic. Acum și noi o să arătăm, o să explicăm de la început până la sfârșit. Deci asta a fost a treia modalitate, cum noi putem să ajungem la VIP. Haideți să vedem. Haideți, mai întâi, vreți să arătați ceva? La al treilea să facem calcul. Asta să vedem și a patru variante. Haideți să facem mai întâi. Ca să nu așteptați, să puteți vă ocazi de ok. Deci cum noi facem calculele respective? Ce am putea să facem din depozitul dat? Deci presupunem, eu deja, cum am scris anterior, 20 plus 20 primește un depozit de 40.000. Presupunem, în prima lună eu am avut asigurare, și cum se primește în mare parte la trader, eu am dublat depozitul meu. Adică profitul de piață plus 40.000, care eu am fixat profit piață. Ce facem noi? Mutăm acești 40.000 pe un alt depozit. Deci 40 plus 40 parteneriat, câte loturi avem de făcut? 3600. Îți primești câte 90 de loturi la fiecare 1000 de dolari din depozit. Deci 3600 de loturi eu o să am de efectuat. Eu nu mă programez că o să-mi efectuez aceste loturi într-un zi și gata. Nu, o să ne rupem. Deci noi o să calculăm aceste loturi exact fix după parteneriat. 6-7 luni de zile. Și o să le calculăm la 6 luni. 6 luni. Deci divizăm aceste 3600 de loturi. În câte loturi pe zi eu trebuie să fac? 3600 împărțim la 6. 20 de loturi aproximativ. Cu condiția, i-am pus, adică lucrează și sâmbătă și duminică, dacă scoate mai mult. Nu, 20 de zile de tranzacționare. Încă un moment. Haideți așa. 3600 împărțim la 6, asta îți primești 600 de loturi lunar. 600 de loturi lunar. Înseamnă că ce zi 30. O secundă. 20 de zile de tranzacționare. Deci împărțim la 20 de zile și îți primești cât 30 de loturi. 30 de loturi zilnic. Așa. Acum cum eu pot să fac aceste loturi? Deci eu când mă ure... Aici evident o să meargă mai mult scalpingul și la închiderea tranzacțiilor în zero sau în profit. Deci profitul nu mare, dar să calculăm profitul care noi îl facem doar luând două puncte pe piață. Plus două puncte din tranzacții, nu mai mult. Deci cum se calculează? 30 de loturi, e ușor să faci 30 de loturi sau nu? Câte tranzacții îți primești? Dacă eu îți deschid tranzacția, o tranzacție, eu o să deschid cu 5 loturi. Adică la 80.000 nu e nimic strașnic, dacă eu îți deschid tranzacția 5 loturi, ea s-a închis. 5 loturi, ea se închide. Deci, pe total pe zi, eu trebuie să fac 6 tranzacții. În real, să faci 6 tranzacții.
Sau nu? E foarte real. La domnul Andrei în grup a fost un domn care pe zi vinea cu 25-30 de tranzacții pe zi. Adică e real. E foarte și foarte real. Deci s-a închis o tranzacție... 140-150 în profil. Adică cazuri că se faci și astea tranzacții, n-a să curgă sânge din dege, corect? Ba, n-a să înțeleg, dar n-a făcut, dar n-a făcut, dar n-a făcut, dar n-a făcut. Deci, noi o să deschidem 6 tranzacții, maxim 6 tranzacții pe zi. Tranzacții. Deci, maxim 6 tranzacții, câte 2 puncte din fiecare tranzacție. Asta ar fi că profit o să primească pe lună. Mă rog frumos, eu sunt aici. Da. Știi problema cu valutele? Nu contează de ce instrument. Nu contează. Spate și valute. Eu nu știu de ce voi. Da, eu înțeleg. Spate. Și noi ca manager nu prea tranzacționăm cu valută. Eu nu știu care e situația, dar trebuie nu iubesc valuta, dar ea este valută pe care spate de făcut și lotul și profit. Haideți să nu uităm da. Scopurile la care pornim. Haideți să facem lotul. Asta deja e pasul următor cu instrumentul. Instrument și strategia asta o să fie un pic mai târziu. Deci... Este planul și acum merge... Da, 30 de loturi. Rămânțim cu câte 2 puncte de lot. Asta cât îți primești? La un lot, 20 de dolari, 30 ori 2. Și am 20 de euro. 60. Da. Cât? 600 îți primești. 600 de dolari pe lună. Pe zi. Da, 600 de dolari. La 20 de zile. Pe zi. Noi avem 20 de zile de tranzacționare. 1200. Da. 12.000 12.000 de dolari pe lună. Asta făcând doar loturi, nu profit. Numai la loturi, Neaxa, da? E ușor. Nu-i nimic greu. E ca să... Ai făcut două funcții foarte greu. Am uși 2 minute și discutăm. Eu înțeleg că la cei în sală toți vor să facă loturile de cât eu înțeles, dar ne ascultați până la cap. Poate ceva util o să luați. Deci eu cred că asta este destul de util. Deci mergem mai departe. 12.000 de dolari pe lună și noi facem 30 de loturi. Peste 6 luni de zile, ce depozit eu să am? 6 luni înmulțim cu 12.000. 80.000 plus 72.000 profit. Asta îți primești depozitul de 152.000. 52.000 la sfârșit de 6 luni. Deja eu sunt vin. Noi nu mai uităm că aici la fel. Eu îmi cer scuze, noi nu vă deranjăm. Deci, noi nu uităm că noi mai avem încă un depozit. Atât timp cât noi am tranzacționat, el acolo au mai fost tranzacții care s-au închis în profit. Deci ce facem în acest caz? Facem înapoi, mutăm acești 152.000 la depozitul inițial și primește depozitul de 192.000 de dolari. Hai să vă spunem și 0.8. Asta în cazul în care pe depozitul celălalt nu s-ar fi atins. Dar cum am spus că ideea e deja de două depozite pe care primul, după risc și money management, pentru mod obișnuit, tranzacționăm cu ideea de a face profit. Aici facem loturi. Noi să facem și felul următor. Eu nu o spun 192.000, dar o spune 190.000. Presupunem 2.000 de dolari, nu s-au închis toate tranzacțiile în 2 puncte. S-au închis și în 0. S-au mai închis și manual în 0. Dar 2 puncte de pe piață, asta e imposibil să nu-l iei. E imposibil. Că de dimineață, dacă îi deschide tranzacția, ce fluctuație nu ar face, în 2 puncte oricum te închide profit. Și iarăși. Independent, cum și cu ce instrument și din ce moment deschideți. Dar gestionând un depozit de 80.000, despre care noi aici am vorbit, practic nu este. Deci, începând cu depozitul dat, 190.000, care este scopul că noi am mutat înapoi banii din al doilea account pe primul? Pentru a face loturile pe acela, ca să deblocăm toți banii. Da? Deci aici am mai rămas, presupunem 1.800 de loturi, da? Și noi din ele am efectuat doar 20. Lasă să fie 20. Îți primești că mai am de făcut încă 1.780 de loturi. În cât timp eu o să fac? 1.780 de loturi.
Dar cu suma asta mărești până mașie, nu mă atingi și văd deschizi o tranzacție. Presupunem tot cu 5 loturi. Presupunem. Evident că nu. Volumul maximal în piață sunt 19 loturi. Presupunem. Eu o să deschid cu 10 loturi. Adică am deschis tranzacția cu 10 loturi. A ajuns, poftim? 3 luni. 3 luni? Haideți calculăm fix după formula respectivă. Deci 1780 împărțim la 20 minute. Aproximativ. 30 zile. E tranzacționare. 20 zile de tranzacționare. Voi puteți să sunteți duminica? Nu, eu am luat că e o lună jumătate, eu am luat ca 30 zile de tranzacționare. Ah, pe total. Da, pe total. Am înțeles. Deci noi să facem loturile respective timp de o lună, hai la să fie 2 luni zile. Da, și noi să facem ce? Avem sărbători de Crăciun. Dar noi ca moldoveneam mai iubim sărbătorile. Deci și profitul care noi o să-l facem timp de aceste 2 luni de zile o să fie aproximativ cât? Vreo 20 de micre, da? Așa ușor spun. 10 loturi? 20 de micre, da. 2 puncte. Plus 2 puncte profit care noi le facem în piață. Deci 2 puncte. Înmulțim la 10, asta o să fie cât? 20 de mii. Da, nu, nu o să fie. 35 de mii, dacă să iei 2 puncte. Ne-am urcat cu loturile, nu? Nu m-a spus. 10 mii. Dacă 6 dolari cu 5 loturi, înseamnă că o să facem 1200 pe zi. Înmulțim cu 40 de zile. 48 de mii. Plus 48 de mii. Fiecare. Și când te gândești vorba de 2 puncte, aici merge vorba de... Da, dar aici mai e factorul psihologic, nu poți să-mi te nu știu, într-o zonă ai dispoziție. Nu te înțelegi, dar nu știu cum să n-ai dispoziție. Cum să n-ai dispoziție când ești să faci uite 1200 de zile? Eu vă înțeleg, dar oricum. Eu presupun tot și e și factorul psihologic. Poți să fie. Ok. Câte zile o să fie timp de... Nu, presupun, hai lăsăm o pătrime din zile și așa să ne vedem. Este în sală, sunt în sală acei trader cu excepția domnului în cauză care nu are dispoziție să deschidă tranzacții. Bun, noi de dispoziție. Eu dețeam într-o lună, în singură zi, de când am deschis tranzacții. Acum tot și chiar n-am avut nicio doar o zi, dar este un și atunci v-am mustrat conștiința că am bani care nu produc. Corect. Da, sau, de exemplu, am avut ieri piața, m-am așadat și azi mă uit unde e. Nu, de exemplu, o să fie, trebuie cum trebuie să dobrești. Asta poate fi și... Nu, eu vorbesc despre situația în care nu tranzacționez o zi, de exemplu, ai dispoziție, da? Durând de vedere, dar vorbim de o zi, două, trei zile, patru zile, da? Adică nu o să fie 20 de zile, da? Nu o să faci acele câte 2 puncte pe zi în 20 de zile, dar o să faci în 30 de zile. Ca idee, adică să nu... Zălătarea se ridică, da? Nu ne dăm în extreme. Dar sunt sigur că nu merge vorba de 2 puncte. Am și traderii noștri când încep a face profit, dar mai ales am și încă 5 puncte azi duc. Fiind cu 5 loturi, 5 puncte el se simte altfel și 10 puncte. E, dar dacă azi s-a prognozat că el azi duc 50 de puncte, dar ce eu sunt 50 de puncte, dar numai 2? Și așa nu e așa. În așa cazuri deja se deviază de la scop. Da. S-a făcut mai departe. Dacă deja încep să caut alternative, adică este un lucru care l-am înțeles și eu și l-am înțeles trăzut. Când deviez de la scop, numai decât o dare ștandă. Asta e trecut. Spuneți mai tare că s-au luat toți în sală. Nu ziceți că noi degeaba copiii. Este gustul istamar. Vă spun încă o dată, să știți că și din cauza asta am intrat în niște lăcăți de toate ferești, niște copii și tăbăși de mare în care am intrat. Eu și din cauza asta nu mă zile. Eu n-am tranzacționat deloc 2 luni de zile. Dar și stresul și și cașa m-am băgat când am putut ieși. Dar trebuie care e problema. Și încă nu știu. Mă deviam de la scop, domnul din startul. De la scop, dacă deviați, dacă de la plan deviați, n-aveți cum să ajungeți. Asta, cum să știe, am citit, nu știu unde, că e mai degrabă să ajungi prezident. Adică mai mare șansă ai să ajungi prezidentul țării decât să câștigi când deviezi de la scop. Ca să nimerești, știi, asta e, cum să știi, pani să-mi nebă, știi.
Haideți să revenim la... Asta eu am trecut cu ăsta lor, vă spun să știți că sunt adevăr așa. Scopul e unul mare. Îți două puncte, îți 6 tranzacții pe zi. 6. Dar instrumente voi aveți cum? Este brand, PTI, gaz. Plus aceasta mai sunt tradițiile valutare. Bun, nu toți le iubiți, eu înțeleg. Este lira sterlină cu neozelandezul. Este, sunt cursuri bune. Euro cu dolarul canadian. Dolarul canadian. Dolarul mexican este. Sunt multe alternative. Fiecare deja vă știți, voi le-ați gustat. Știți care vă plac, care nu vă plac. Așa le mergeți. Asta este a treia modalitate, da? Și este și a patra modalitate. Eu o să notez pe tablă. Domnul Andrei o să vă arate pur și simplu cum asta se percepe mai clar și ce înseamnă asta. Deci a patra modalitate este cel caz că traderul lucrează cu investiții, reinvestiții mai corect. Am vrut poate să lăsăm, nu mă spune mi ideea și poate să înțeleagă, de fapt, ce ar înseamnă. Nu, eu nu prea pot de cea. Deci sunt acele cazuri când traderii lucrează cu reinvestiții și noi vorbim și despre necesitatea de a face reinvestiții. Nu este posibil în viața de zi cu zi să-ți deschizi o afacere clasică și ai investit o sumă oarecare și mai mult nu faci reinvestiții. Este nevoie de asta ca să-ți scoți la un nivel afacerea ta. Ceea ce se întâmplă și la noi, v-ați șters șapatul, da? Haideți. Ne uităm și după care noi o să vorbim o continuare ce se poate face. Și vedeți soluții. Să vede bine sau să stângem lumina? Ați fi cu volum? Sunt. Nu, nu are relevant. Ideea contează. Ca acel depozit să ajungă în scopul propus? Avionul e depozit. E ceea ce fac eu. Am pornit la drum, la scop, la platină. Că deja globul nu prea e. E prea simplu, prea aproape. Și atâta uneori nu ne ajunge suficient kerosene ca să ajungă din start până la destinație. Și ca să nu pierd din timp până să aterizez, dar eu gândit deodată din start, alimentez. Sходу, da, слетul, de fapt, la noi. Și în continuu ideea și merg mai departe până la destinație. Înțelegeți și ideea, da? Adică a știut chestia o simtă alimentar în zbor. Eu nu am știut. Eu abia pregătindu-mi de acest interclas, am aflat posibilitatea ca să... ca avionul se realimentează în zbor. Uite, e bună, ca idee reală e bună. Deci ce ține de a patra posibilitate, asta este cu reinvestiție. Reinvestiție. De regulă, traderii ei nu înțeleg domeniul, dar ei îmi face. E ca spui cine nu ar spune, că eu cred că e afacere, îmi dai și de spate șca cu două loturi pe cap, dar eu nu cred în asta. Asta deja nu e afacere. Afacere e când tu respecti planul. Exact. Volumul, trei profit, stop loss, după risc și money management. Iar asta, în cazul dat, este afacere. Ce spui? Cu siguranță ați analizat statement-ul vostru, sau nu? Și ați văzut că jos, când listați statementul jos, este ca un grafic la evoluția depozitului. Da? Știți ce înseamnă afacere? Înseamnă, e ca așa un grafic pe statement. Dar iar ta stilea, asta de amă nu-i afacere, american stilor de asta. Nu-i pe multe. Da, odată și odată. Deci, ce înseamnă reinvestiție? Deci, traderul începe cu un depozit de 20, dar ce am început pe această idee cu 20.000, parteneriat, 40.000 depozitul, din prima lună, el crește depozitul, face 10%, cât o să fie? 4.000 pare puțin la depozitul dat, nu? Dar, de fapt, 10%. Deci, face profit plus 4.000 de dolari. După care face iarăși reinvestiție, 20 plus încă 20 parteneriat,
40.000, deja depozitul care este. Este de cât? 40.000, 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 40.000
Sau nu? Da. Da, pentru că cu asigurarea asta este și siguranță, noi căpătăm și experiență, dar totodată ne permitem să intrăm cu volum mai mare în viață. Și unde se poate de ajuns, în cazul unei reinvestiții și deja timpul este diferit, să faci numărul de loturi, doar un depozit mare, este practic foarte și foarte simplu. Și atunci cred că nu o să mai așteptăm bună dispoziție de a deschide tranzacții. Da? Atunci aștept că mâini pe mâini se doare expiră și bate fierul cât e cald. Corect? Da. Dar eu oricum înțeleg și de că nu am dispoziție și nu știu mai ce. Eu cel puțin sunt zile, eu vreau să recunosc, sunt zile că nu am dispoziție. Dar eu mă iau cu lup și uit de dispoziția mea. Mai ales îmi vine o persoană cu probleme și tu caut soluții împreună cu el, îl ajut și tu uiți de problema ta. Atât timp cât tu ai persoană, ajutând o persoană oarecare, tu deja uiți că ei nu am dispoziție, îmi s-o tunghe de dimineață sau nu știu mai ce acolo. Tu te concentrezi și îți faci lucrul tău. Și eu sunt sigură că și fiecare din voi, în mare parte, fiind la universitate, fiind la lucru, aveți parte un lucru, aveți ceva ocupație, voi nu vă gândiți la ceea ce e interior, voi vă gândiți că trebuie să îndeplinesc asta. Da? Vă duceți la universitate, nu am dispoziție, dar oricum tu ești prezent la cea lecție, tu înveți, tu acumulezi cunoștința. Trebuie într-un fel oricare să ne impunem să facem lucruri până la capăt. Pentru că scopul nu este că ei, n-am dispoziție, azi, mâine, azi mi-e leni, mâine mi-e somn, mâine nu știu mai ce și eu să ajung la scop. Nu! La scop se ajunge numai prin muncă și perseverență. Munca zilnică. De asta lăsăm dat într-o parte și mergem la scop care noi l-am propus. Ideea nu lucrează, dar eu nu lucrez. Da, întoarcem înapoi. Deci care este soluția? Cum eu să tranzacționez ca să fac loturile? Cum? Așa? Și cum faceți scalpel? Hai, totuși a ajuns momentul când eu trebuie să dau scalpel. Vreau să-mi pare că ați spus, faci și lumare verde, dăm bai, faci și roșii, dăm seama. E bun. Că pare da. Că pare da, numai trebuie trendul să respectați. Asta este cea mai simplă modalitate. Eu astăzi m-am gândit să vă mai dau încă două modalități să faceți scalpel după un indicator tehnic. Știți după care este? E o fază media mobilă. Da, asta e varianta clasică. Asta e cazul acela când străbate o lumânare în crescătoare, e pe bar. Străbate o lumânare în crescătoare, e pe psăl. Doar că în cazul dat scalpingul respectiv, eu trebuie să-l fac în direcția trendului. Când trendul prietenul nostru. Așa, haideți, indicator tehnic. Care? Bolegent. Da. Cine a spus? Repetați mai tare. Bollinger Bands. Da. După Bollinger Bands. Bollinger Bands. Ideea care trebuie subliniată, dar nu uitați că suntem în prezență, adică suntem cu scop, tranzacționăm cu scopul de a face lot, de a închide tranzacția pe un plus micuț. Deci scalpingul despre care o să discutăm, noi o să vorbim despre profituri. Da. Nici într-un caz de profit. Doar de lot. Lot plus două puncte. Adică spread-ul, două puncte, tranzacția se fie închisă. Și atât. Dar într-un final, deci, fără să lem oricum ies profit, dar rezultatul nu neamă. Nu. Strict două puncte. Dacă este nouă în spate, e două puncte. Da, două puncte la un lot nu e nimic. 20 lei, 20 dolari, nici număr de caz de timpan. Dar să merg, să ne ridicăm și să facem. Să acționăm. Deci cum arată indicatorul Bollinger? Deci benzile Bollinger, dacă noi știm versiunea clasică, atunci când indicatorul respectiv se îngustează, este posibilitatea să deschide o tranzacție, corect? Iată anterior, benzile Bollinger au mers în felul următor.
La noi aici este străbaterea și avem confirmare pentru pozițiile de cumpărare și după îngustarea respectivă, eu mă orientez la pozițiile de cumpărare. Asta este versiunea clasică, cum eu tranzacționez cu biețele Bollinger. Deci take profit-ul până în partea de sus a indicatorului sau după time frame. Asta e ceea ce noi oferim la practică. Da? Deci scalping în graficul de 5 minute, în M5. Prima modalitate. La fel se poate de făcut acest tip de scalping atunci când străbate lumânarea după îngustare, o lumânare ascendentă. Din următoarea lumânare mă orientez la pozițiile de cumpărare. Take profit-ul, repet încă o dată, se pune spread-ul plus două puncte. Iată aici se plasează take profit-ul. Nu aici, sus, dar aici. Și el se închide. Cum nu ai dat, se închide? Cu o umbră și se duce mai departe în ce direcție, pe mine nu mă interesează. Scopul meu eu l-am îndeplinit. Lotul eu l-am făcut. Deci aici este în cazul tranzacțiilor de cumpărare. În cazul tranzacțiilor de vânzare, la fel avem îngustarea. Iată, în cazul dat. Deci piața se mișcă din partea de jos a indicatorului. Avem o confirmare pentru pozițiile de vânzare. Așa. Deci aici mă orientez la sell. Take profit-ul după la tranzacție respectivă, iarăși îl punem spread-ul plus două puncte. Aici la mine să fie fixat take profit-ul din tranzacție. Asta este prima modalitate de a face scalping. Vreți să vedem cum asta arată pe grafic? Da. Sau vă dau a doua modalitate? Nu, eu îți vă dau atunci a doua modalitate și apoi să vă arăt pe ambele pe grafice. Deci, o altă modalitate de a face scalping după acest indicator, nu știu dacă ați atras atenția, dar indicatorul respectiv el mai este ca un canal pentru preț. Niciodată nu o să găsiți în afara indicatorului, dar lumânări formate separat, în afara lui. Adică lumânări de creștere sau de descreștere în afară. Așa se formează o lumânare de scădere, nu o să o găsiți. Unica ce puteți să găsiți, asta să fie o lumânare, o bucată din lumânare sau o umbră. Da? Asta poate să fie. Dar lumânări închise formate în afara lui, nu. De ce? Pentru că Bollinger Bands, benzile Bollinger, reprezintă un canal pentru preț. Adică ele nu deviază. Care ar fi posibilitatea să tranzacționeze în scalping? La fel în graficul de 5 minute, în momentul în care piața este în afara indicatorului respectiv, și eu știu că iată aici s-a închis lumânarea mai sus, eu nu mă orientez la buy-ul de parte, dar mă orientez la pozițiile de vânzare. Chiar dacă el o să facă o umbră mai mare în sus, până într-un final în urmă o să se întoarcă înapoi. Deci, iarăși, take profit-ul de tranzacție să fie spread-ul plus două puncte. Aici spune take profit-ul. Și, și situația cu bani este fix asemănătoare. Deci, dacă în jos se formează lumânare descrescătoare și iese în afara indicatorului dat, nu mă orientez la sell, dar mă orientez la buy. Take profit-ul din buy, fie spread-ul, plus două puncte din tranzacție. Dar să ne orientăm după trend sau deja nu mai important? După indicator. Asta nu e important. Eu vă arăt de ce nu e important. Mai devreme sau mai devreme. Asta e în cazul în care, adică doar pentru lot. Dacă e cu profit, deja, este scapă, deja când ne orientăm la 5-10 puncte de profit, deja bineînțeles că mergem pe direcția trend. Așa. Spread-ul 2 puncte. Merge pe orice instrument. Dacă instrumentul este mai volatil, el o să se închidă mai repede. Dacă instrumentul este mai leger, și iarăși nu o să fac scalping-ul asemănător în graficul de 5 minute, euro-dolar sau pe dolar australian cu dolar american. O să aleg acele instrumente care fac fluctuații și sunt mai volatil.
Ce instrument vreți pe același violaret? Mie mi-e indiferent pe care. Poți și pe brân, și pe viteai, și pe ce vreți. Haideți! Domnule, vreau să vă salutați. Nu știu cum ați zis, cinci loturi pe viteai. Normal, suntem răini. Văd în atât ție 40 de mii marjă. 40? La 5 loturi, de acum. De asta, noi uitați, noi, ideea de 5 loturi a spus la un depozit de 60. Dar nu uitați de... chiar dacă avem scopul de a face loturi, oricum nu ieșim din limitele de risc și money management. Așa. Da, da? Este. Ștergem tot ce avem pe grafic și să rămâne cu ce. Punem indicatorul. Știți de unde trebuie plasat? Inserare, indicatori, indicatorii de trend, plasăm Bollinger Bands, parametrii îi lăsăm standard. Dacă să ne asigurăm că sunt standard, facem așa, ca să fie noi. Doar că aici, un moment, noi puțin o să conturăm linia benzilor Bollinger. Așa. Și atât, în felul următor, el a mai arat în grafic de 4 ore. Trecem în 5 minute. Așa. Prima, îl luăm de aici, de la capăt. Deci, dacă să ne orientăm la ieșire, iată, cum eu am spus că tranzacționăm, el iese din în afara indicatorului dat. A ieșit în afara indicatorului cu 4 puncte. Deci el ajunge în partea cealaltă a indicatorului, eu mă orientez să deschid tranzacție. Gata, el dacă ajunge în partea cealaltă, e buy. Deci dacă am deschis de aici buy, mie îmi trebuie câte puncte? 7. 8 puncte au mers. Din următoarea lumânare. În partea de sus, el a străbătut indicatorul, ceea ce vă spuneam. Străbate indicatorul. Nu mă orientez la buy, dar mă orientez la sell. Deci tranzacția. Până în jos, mi-e trebuie la fel 7 puncte. Spread plus 2 puncte. Iată 8 puncte aici. S-a făcut destul de trebuie. Iarăși, care este confirmarea? Aici, a ieșit în afară, a ajuns în partea cealaltă a indicatorului. Nu deschid buy, deschid sell. Poftim, 7 puncte, timp de lumânare. 5 minute. Iarăși, în partea cealaltă, a ajuns indicatorul. Nu te orientezi la sell, te orientezi la buy. Și de fiecare dată tranzacționăm, cel mai bine se tranzacționează în momentul în care el iese în afară. Chiar și aici. Iată, chiar și aici. El se pare că da unde a mers. El a ieșit în afara indicatorului, deschide sell. El mai întâi de toate a făcut o mișcare de 9 puncte în cealaltă direcție, împotriva mea. Și după care, până într-un final s-a închis. El s-a dus mai mult, eu mă orientez strict la 2 puncte. 7 puncte profit, iată aici. O lucrat. Situațiile de fiecare dată, când ajunge în una din părțile indicatorului, de acolo mă orientez la tranzacția vicevers. Ajunge în partea de sus, sell, ajunge în partea de jos, buy. Și atât, în fiecare dată eu să fac numărul de loturi. Imaginați-vă că benzile Bollinger sunt ca o rezistență și ca un suport mobil. Și dacă ajunge la rezistență, înseamnă că se întoarce înapoi. Dacă la suport, înseamnă că se întoarce înapoi. Prima variantă care eu am spus-o, când se tranzacționează la îngustări. Cu îngustările e un pic mai diferit, pentru că îngustarea ea trebuie să o aștepți, da, până ea se formează. S-a format îngustarea, o străbătut indicatorul, aici a fost, uitați, prețul din partea de jos a străbătut. Deci mă orientez la pozițiile de vânzare, de cumpărare. Bani. El a lucrat. Take profit, iarăși nu mult. Asta deja eu v-am dat două modalități de scalping după un indicator. De care și cum o să alegeți, e strict a vostru. Le puteți combina. Care confirmare este pe ce e meu? Dacă am o astfel de confirmare, îi dau bani, 7 puncte s-au închis. Aștept s-au închis sus lunare peste bani, îi dau sell deja pe ideile două. Așa că mărg în continuu. Unde am semnat, acolo îi dau. Un moment doar, că la îngustări ele sunt un pic mai rare. El ieșit din canal în M5, voi să ne întâlniți mai des. Doar pe un singur instrument, pe zi, 3-4 intrări bune, după confirmări, voi să le găsiți pe instrument. Asta e. Puteți verifica pe sinistă ușor. Și să duceți acasă și să aplicați tranzacționați. Și o să vedeți. Dacă fie tranzacții care nu o mers, o te-am deschis și una din 10, îmi scrieți în prima.
pentru că eu real nu știu altfel cum se poate de făcut mai bine. Ele merg. Da, nu-i 100%, în cum moment vreau să atenționez. În momentele de incertitudine, când se formează triunghiurile pe piață, ca oricare indicator, acesta nu merge. Adică el dă intrări multe și erronate. De asta când se formează triunghiuri, invitați tranzacționați pe instrumentul dat. Și aș fi ok într-o perioadă mai... Nu, dacă e în H4 triunghiu, liber. Dar dacă e într-o perioadă mai scurt, se vede triunghiu în 15-30 sau o oră, mai bine aveți grijă, că dacă e deja spre sfârșit, puteți o dați în bar. Cel mai bine intrările să fie clare și fără triunghiu. Și un moment foarte și foarte important, cum crezi care este? Stop loss? Mai bine. Da. Nu, am spus că se poate, nu. Ideea nu contează, că, da. Calendarul economic. A, știu. Pentru că noutățile, el nu știu de Bollinger Bands. El nu se pune, da. Analiza fundamentală, o bate pe cea de. De ce? Eu am să fiu atent când am să de treaba asta, eu am de să mă întreb de spun ce noutățile astăzi am și acel oră și ce așteptări ansamblu. Pentru că există așa idee ca zacon podlosti. Când am să mă apuc, atunci să fie și netepeuș. Da? Și o să fie nici iaca, nu lucrează. Vedeți că nu lucrează. Nu lucrează, dacă nu mă uit pe calitate, nu lucrează. Ne-am înțeles? Da. Bun, întrebări. Dați că ne-am supravit foarte bine. Da, sigur. De exemplu, că se dă la noastră plasă de la Atrium, ies ori să spune că scapiumul ăsta este egal cu perioada contului. Aici, de că te-a privit și care fi mai profil. Nu mai zic de ce. Depinde de scopul cu care e ultima scapiumul. Da, dar scapiumul ăsta este o problemă. Că de ori să faci scapiumul cu așa, iese teama lui tăi. Dar tu poți prins la adresa Sfinției, iar ori și un minus. Adică nu mereu un problem. Dar dumneavoastră nu ascultați nici pe la Alexandrie, nici pe la altul nu ascultați. Faceți așa cum credeți pentru voi. Că dacă pentru mine e aproape scalpul. Eu sunt, nu știu, să mă impun să tranzacționez după, pe fiecare zi după nivele. Dar eu n-am scot așa. Bun, eu tranzacționez, eu am și tranzacții de lungă durată. Dar tot prinz momentul ăsta, în profilul oarecare, ca să păstrez tranzacția cea activă. Dar oricum, până nu ție adrenalina și doza de pe piață, tot lucrul nu te poți arunca. Asta și, deci, de asta aș vă spun. Nu numai pe unul ascultați sau pe altul. Faceți așa cum e aproape pentru voi. Dacă după depozitul îmi permite să fac scalpul, voi puteți nici nu cu 5 loturi. Noi am calculat 5 loturi. Pentru ca să ajungem repede să facem numărul de loturi. Deci tranzacția, voi singur ați văzut, el destul de repede se închide. În următoarea lunare, tranzacția se închide. Rare ori când o să vedeți că ați deschis tranzacția, îți dureze pe perioadă mai îndelungată. Nu o să fie asta. Asta și vă spun. Nu ascultați, faceți așa cum credeți că e bine pentru voi. Asta este scopul care îl aveți. Dacă scopul dumneavoastră și coincide cu recomandările noastre, trebuie să încercați. Dacă dumneavoastră aveți cu totul și tot alt scop, mergeți calea care v-a scopus. Nu pe Bitcoin, vă rog, scalp și nu pe Bitcoin. Nici pe aur. Numai în momente mai clare. Dacă spunem de aur, nu în momentul în care el tinde și își schimbi direct. Iar face votul pe aur, trebuie și un depozit mai. Pe,
De asta și spun, totuși să trebuie, de la început am menționat, tot, trebuie totuși instrumente clare, concrete, că vă sfătuim pe este, pe este. Nu, totul pleacă. Nu, Bitcoin, precis, eu am văzut, eu am spus. Am spus de start, valuta care este mai volatilă și scoate și piața din mătru, numai nu aur, nu cele care au și spread mare. Când merge să încarci spread-ul, nu mâine să mai facă profit. Eu îți duc în direcția care mi-e îngrept, până ajung să ne închidă tranzacția. Să vă spunem la fiecare, nu la fiecare, să spunem că trebuie instrumentele astea, așa, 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 trebuie transacționația, așa, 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 nu putem, în ce nu trebuie. Fiindcă asta deja e individuală treaba asta. Eu am, când am să mă duc, cum am dat exemplu la market, cu 1000 de lei, eu am să mă orientez la o anumită categorie de cumpărători, corect? Dacă am să mă duc cu 10.000 de lei, deja eu am să mă uit la alte categorii de cumpărături. Dacă să mă duc cu 1000 de lei, eu o să iau strict necesar și dacă o să-mi rămâi, poate să-mi iau și vreo 100 de grame de caviar. Dar dacă n-am să mă duc cu idei, să-mi cumpăr 3 kg de caviar cu 1000 de lei, corect? Dar dacă am să mă duc cu 10.000 de lei, eu pot să-mi permit și 1 kg de caviar și restul toate necesare. Exact așa și cu tranzacționarea cu depozitul. În funcție de depozitul care l-am și instrumentele am să-mi iau. Ei le-am încercat toate. Adevărul că e pijamă de căiță cu Bitcoin-ul și nu le trăiesc acolo. Cu 0.1, apropo cu 0.1 am intrat și mi-a făcut un minus Bitcoin-ul ăsta, nu știu până unde este. Deci poți pe reală, pe care tu făcea așa inimea. Să nu știu, băie, nu-ți trebuie. Nu, da, e tot ceva mult, nu mai am aflat de luță. Deci am început, am încercat, nu știu. Dar pe restul instrumentelor lucrat? S-a închis a doua zi Nasdaq-ul, am încercat și pe Nasdaq și acolo, într-adevăr, spread-ul e foarte mare și tamam cu schimbul. Și pe aur, și pe Nasdaq am încercat. Și toate, am încercat multe, multe, multe pe demn. Adică vă spun, și am înțeles că nu s-o trebuie câteva. Nu, care-s mai... Mi-a plăcut azile care se închideau în 10-15 minute, știi, la 2-3 momente se închide, gata. Deci Nasdaq și Amazon îl excludeți pe fiscală. Și să faci toată pe dânsă nu este cea mai reușită idee. Bine? Eu am încercat de profit. De profit? Nu pentru votă, dar pentru profit am încercat. Să văd dacă iese. O să fii și profit, nu mai trebuie răbdare. Când în jurnal este două puncte, iarăși ne întoarcem la teoria, că e două puncte. În orice situație, piața două puncte în direcția voastră, o să le facă. Ea are rezerve, ea are fluctuațiile ei. Chiar și dacă am înscris tranzacții de sell. Și tranzacția de sell este corectă. Oricum umbra o faci și în bani. Oricum ajunge și chiar și dacă s-o deschis invers. Oricum ajunge. Ideea este că prețul oricum fluctuează. Și eu nu-i dau pur și simplu deschid și dau cu un, nu știu, pare tot mai greu spus, dar palță în nebă. Eu totuși fac o oarecare analiză, eu am o oarecare strategie. Înțelegeți care e așa? Dacă merg totuși selectez intrarea, prețul cum fluctuează. Fiindcă e vorba nu e de profit. E vorba pur și simplu să închidă lotul, nu pe... Nu pe mine. Da, sigur că se poate. Eu, zile trecute, am observat un moment pe pereche cu Norwegian Krone. E tot volatil. Spre 2 de 50 și mi-a fost acolo să părit o lumânare și a făcut un sal de 100 de puncte. Și așa făcea de acolo un sal și făcut un sal. Nu, adică înăuntru lumânării. A, lumânare, imediat, situația de sutoate foarte mare. E asta să fie de ce fie... Eu am crona norvegiană sau dolar cu crona norvegiană? Dolar. Și, adică... Mă gândeam că fac cântări jos, apoi îți deschid bani și l-am să duci și faci sal trist, așa că să încep. Aș fi până în varianta asta sau nu? Toate, trebuie să puneți, eu am pățit, nu se închide. Trebuie să puneți tăchiul. Când vreți să închideți, nu se închide. Apăsați, închideți, tling, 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 acolo se modifică și se modifică și se modifică și nu mai închide. Se modifică așa, și spui și nu spui că ajungi în jos. În ce bani să ai mai mulțumesc? Găpurile. Dar nu era capelin, era vorba de fluctuație. Este un instrument într-adevăr volatil. Da. Asta e în 5,765. La urmă am închis un minus. Dacă treci la 474 de puncte. Adică da, să puteți face scalping cu 2 puncte.
Pentru loturi. Spread-ul foarte și foarte repede se încarcă pe acest instrument. Și plus la aceasta, crona norvegiană intră în lista cotațiilor exotice. E destul de volatil și repede se încarcă. În situația cu două puncte, ce a fost care spune? Eu am menționat ceva de stop loss? Nu spun stop. Colegii de Latrim promovează stop-loss, colegii de Latrim tot promovează stop-loss. Stop-loss în cazul dat plasați-l după trend, după nivel. Spuneți stop-loss un pic mai mare. Și iarăși, dacă spunem stop-loss, el din start nu este corect. Noi de profit punem două puncte, stop-loss-ul pun 50% de puncte. Când era foarte. Parteneriatele nu, asigurare. De ce? Bonusul de economie, bonusul de ștafă, și să-i plătă la desă sorbă. Nu, poate asigurare. Asigurare. Ce e așa? Scalpingul înseamnă profit micuț, stop loss mai mare. Ideea că noi de start am legat de la ideea că am exclus profitul, am fost două puncte, da? Adică probabilitatea iarăși este și mai mare, o să se închidă, dar ca idee, ca să, pentru siguranță, ca să vă simțiți mai liniștit, mai liber, da? Într-adevăr, faceți analiza în hașonul și ascundeți stop-loss-ul după nivel. Experiența mea, iar cât am făcut casting cu două zile, stop-loss-ul se merită și ascunde cu mată de cozi. Dumneavoastră ați deschis pe Bitcoin cu ideea de a face profit. Da, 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 două puncte mi-a făcut Bitcoin. Adică două puncte. Tranzacția în profit a fost? Eu am pus 10.000 de puncte, dacă mă vrei. Ați avut posibilitatea de a închide tranzacția la zero, cel puțin? Da, am avut posibilitatea, da, a fost în plus, dar eu așteptam mie mic pe profit. Noi de start mergem pe altă idee. De a face lotul, de a debloca parteneriatul și după caz, dacă e, deja să iau un parteneriat deja și mai mare. Deci, ca să facem o concluzie final... 3 transacții în locul. Acum ați experimentat? Da. Mers? Mers. 3 din 3. Dar problema nu este să luăm confirmarea cum merge. Adică am încercat pe... N-am pus să încerc în altul gaz, am văzut tot crește. Adică confirmarea merge când, dacă să luăm de la rezistența care merge la Bollinger. Adică merge o lumânare, de exemplu, dată. Eu am înțeles ideea care. În momentul în care s-a format confirmarea este în momentul când s-a închis lunarea deasupra. Nu mai aștept timp o lunare crește sau decrește. S-a închis lunarea în afara benzii, înseamnă că îi dau tranzacție opusă. Dacă s-a închis jos, în afara benzilor, înseamnă că îi dau bani. Asta e toată confirmarea. Ca concluzie, la sfârșitul masterclass-ului. Aveți întrebări? Da. Da, spuneți. Spuneți, vă rog, la care depozit metoda asta e mai bine? Lucrează. Spuneți-mi, vă rog, dar ce mai bine să merg ca Mercedes, BMW sau cu Toyota Prius? Bosch. Din ce predivelă? Depinde de asta. Așa și noi. Ce depozit mintem? De la 20, de sus? Poate și trebuie cu omul de lucru. Asta e așa individual, se discută deja dacă după situație, deja toată ideea asta, dar se raportează la situația în cauză. Noi am dat mai mult un moment de dezvoltare. Sunt situații că traderul are parteneriat, dar face profit bun, dar nu reușește cu lotul. Păi în cazul dat, noi am dat iarăși soluții. Dacă presupunem să face și profit și loturi odată, spate de, ați deblocat tot parteneriatul, ați mai luat încă o dată în parteneriat la tot ceea ce aveți și tranzacționați un depozit mai mare, că tot vouă să fie mai comod. Condițiile mai comode și mai favorabile de tranzacționare. Libertate în trading. Dar dacă noi, de exemplu, să facem lotul în decât de 6 luni, dar metoda dat, eu îl fac în 2 luni, este posibil? Da. Adică nu e liber. Da, dar nu poți extrage banii după. Dacă ați făcut tot lot, toate loturi, faci să extrage, de ce nu se poate? Era că minim 6 luni obligatoriu. 6 luni minim pentru a îndeplini numărul de loturi.
Dacă faci mai repede, care e problema? Și asta și mai mare problemă. Da, cea mai mare dilemă asta. Da. Ați făcut în 2-3 luni numărul total de loturi, ați făcut profil. La tot depozitul care vă aveți, cereți încă parteneriat. Da. Deja fără asigurare. Dacă reinvestiție. Vine avionul. Ce ați spus? Alimentează avionul mare. Cum ați spus? Extragere? Așa, 5% la extragere, 3 la suplimente, minus 8%. Ați rămas? Cu costă asigurarea? Ok, bun. Alte întrebări. Depilirea turcă e spate de folos, de faci unul așa mare. Metoda în cauza depilirea turcă. Eu îți dai cu... Da. Deci faci unul foarte mare. Da, sigur că spate. Era turcă, trângă. Iarăși... Solar, era turcă. 60 de puncte. Iarăși, da, mergem pe ideea la slu, ne dăm în extrem. Nici extraordinar de volatil, dar se leargă tot numai în găbă. Fiindcă deja nu prea volatil. Îi faci și umbre, și oricum te-ai prost volatil, adică micul. Cel mai bine, știți cum e? Să încercați și să vedeți. Dacă acum ați încercat și ați văzut. Încercați și pe ideea. O să vedeți. Dar rezultatul deja e bun. Deci, parcursul masterclass-ului, 3 tranzacții sunt închis, chiar dacă le permanent, că eu am masterclass-ul, e permanent asta, frate. Eu nu pot să spaus. Da, e interesant, să trebuie și eu. Dați mai fost dispoziția, păi vedeți în casa. Eu am deblocat 20 de minute, spate cu un parteneriat. Asta e bine, ca tare. Voi aplicați ceea ce noi dăm. Bun. Întrebări? Dacă Atât mai inima mea. Sa scopul. Da. Scalpelul lui, da, facem numărul de loturi. Pentru profit, ia-l scalpel. Aici e exact numărul de loturi. Rezultat comis și nu o să meargă. Nu uitați, ceea ce a spus domnul Gheorghe. Nu deviați de la planuri. Nu mai decât o dată în ștampă. Asta e decizia. Deci noi am pregătit aici anchete, nu vă duceți încă, că noi mai reținem 5 minute, dar de data aceasta, noi am spus să fie totul confidențial. Numele, prenumele, nu scrieți. Și numărul de contact, nu scrieți. Adică să fie anonim. Da. Fiindcă noi, scopul anchetele care noi le facem, care este, da? Să vedem un feedback, ca să știm să lucrăm. Poate ceva nu-i bine, poate ceva trebuie ca mai mult în partea asta de lucrat, mai mult în partea asta. De obicei, adică am observat că traderii, da, se semnează și așa și din politeții, din respect, nu, tot e foarte bine, tot e super, zici plus, tot așa, și ne gândim, poate nu vreți să fiți obiectiv, dar din politeții, da, și a spus că se exclude treaba asta cu să vă semnați, da, anonim, dar fiți obiectivi. Ce e regulă și ce nu e.